generos și trebuie dublat de alte aptitudini. PR-ul cu străinii se descurcă pentru că de acolo vin banii de transferuri. Va fi destul de dificilă. Steaua începe cu Ciprian în tricoul roșu-albastru. De cealaltă parte a continuat-o la fel. Sunt multe schimbări față de acea partidă. Sunt jucători importanți lăsați acasă, în primul rând Chiriche și Tănase. Vorbim de o echipă a Stelei care a impresionat în acea partidă, iar suporterii lui Vardar au înțeles mesajul. Sunt foarte puțini la acest meci la Skopje. Radenko Bojović, antrenorul lui Vardar, spunea că Steaua este puternică și fără Chiriche și Tănase. Steaua este o echipă extrem de puternică și poate să ne pună probleme, însă sperăm în suportul publicului să vină cât mai mulți. Acest lucru nu s-a întâmplat, spera antrenorul lui Vardar la 10.000 de oameni, sunt 3-4.000, poate vor mai veni la această partidă într-o atmosferă bună, într-o vreme, pe o vreme bună. Astăzi a fost foarte, foarte cald la Skopje, dar la această oră este răcoare și se poate juca fotbal de calitate. Steaua poate să se califice mai departe, să se pregătească cu acest meci pentru partida din turul 3 preliminar cu Dinamo Tbilisi. Iată acum pe Pintili cu doi jucători de la Vardar în spate. S-a anunțat inițial că va rămâne rezervă, însă până la urmă doar Gardoș și Pârvulescu i-au înlocuit de start. Iată acum pe Pintili, pe Latovlevici, pasând pentru portarul Ciprian Tătărușanu. Da, Regecav știe jocul, Regecav respectă jocul și lucrul ăsta se vede pe teren. Își dorește o victorie, contează foarte mult această victorie pentru punctele României, pentru viitorul echipelor românești în cupele europene, iar Regecav face tot posibilul să o obțină și aici la Skopje, chiar dacă s-ar putea califica și cu o înfrângere la un scor limitat. Vorbim de o echipă Vardar care a câștigat campionatul fără probleme în Macedonia, însă în fața Stelei a arătat ca o umbră. Jurnaliștii macedoneni spuneau că n-au văzut niciodată Vardar dominat atât de tare în ultimii ani în Europa. Și vorbim de o formație care a fost aproape de a elimina pe Bate Borisov, una din nucile tare ale Rusului în ultimii ani. Și-a pierdut strâns în pregătiri cu 3-2 cu Schalke. Iată acum, nu este offside. Este un atac al celor de la Vardar. L-avem pe Aco Stoichkov. Foarte bine a stat acolo, foarte bine a stat acolo macedoneanul nostru, Gheorghevski. Știe jocul. Aco Stoichkov e un jucător foarte important aici în Macedonia, un jucător cu un istoric foarte important. E jucătorul care poate face diferența, spun jurnaliștii macedoneni, de 30 de ani și a venit din Iran la Vardar. Minge pentru vârful de atac care prelungește foarte bine această minge, însă acolo este Latovlevici și respinge. Jovan Kostovski a prelungit mai devreme. Da, Kostovski, cel mai important golgeterul echipei, omul care a marcat 22 de goluri în campionat și cel mai bine cotat. Echipa nu foarte valoroasă din punct de vedere al banilor, undeva la câteva sute de mii de euro valorează jucătorii celor de la Vardar Skopje în comparație cu Steaua, mult mai titrată și mult mai valoroasă. Steaua se află la nivelul echipei din anii 92-98, când a câștigat de 6 ori consecutiv titlul în România, adică fără adversar. Acum vine din nou după un sezon fantastic în care următoarele clasate au fost la 16 și 17 puncte, Pandurii și Petrolul. Singurul obiectiv pentru Steaua rămâne Liga Campionilor, rămâne clasarea eventual într-o primăvară europeană, care nu a mai ajuns de 24 de ani de când Lăcătuș a calificat-o pe Steaua în primăvară la Moscova cu Spartak, un gol fantastic dat după pasa lui Gică Hagi în poarta celor de la Spartak Moscova. Se afla Dasaev, cel mai bun portar al momentului în acei ani. A avansat Gheorghevski, însă mingea a ieșit în afara terenului. Macedonenii, speriați de ce li s-a întâmplat la București, au spus că Steaua este una din marile echipe pe care le-au întâlnit în istorie, lucru care a fost foarte normal, o declarație foarte normală. Acum o pătrundere blocată, Nicușor Stanciu aleargă pentru recuperare la această fază, Pârvulescu. Nicușor Stanciu și Federico Piovacari sunt atacanții Stelei astăzi, lăsat foarte pe bancă. Foarte bine Nicolici recuperează Bourceanu, pasă cu călcâiul Latovlevici în spate.
Combină steliști la mijlocul terenului cu Pintilii până la Gardoș, omul care ar putea rămâne titular în defensiva Stelei în condițiile în care Chiricheș va pleca până la urmă. A recuperat excelent Florin Gardoș și un efort excelent al capitanului Bourceanu și Steaua pleacă pe contraatac. A început partida de 5 minute, nicio ocazie până acum, balonul în posesia celui mai bun jucător în primele 3 partide oficiale ale Stelei, Adi Popa, cu bară, cu gol, cel mai activ jucător, unul dintre cei mai buni steliști în partide din Supercupă, din campionat și din prima manșă cu Vardar Skopje. Steaua, la 4-a partidă, spuneam, oficială în acest sezon, pare că nu s-a oprit, pare că nu a avut vacanță. Excelent joacă, ceva probleme într-adevăr cu Ceahlăul, însă un ritm excelent pentru echipă care vine din vacanță. Da, și Regencamp a făcut, a avut o alegere interesantă, lucru care nu s-a mai întâmplat până acum într-o deplasare europeană, a lăsat jucătorii acasă să se odihnească. E adevărat, acest 3-0 liniștește totuși pe Laurențiu Regencamp. A prelungit Gheorghevski, minge la care se implică și italianul Pio Vacari, a ratat multe ocazii de când a venit la Steaua, însă iată primește această șansă de a fi titular în partida de la Skopje. Sucala, deranjat evident Lucas Sucala, până la urmă se descurcă bine polonezul cu pașaport german. Pintili greșește și el, dar mingea ajunge până la urmă cu noroc acolo, în banda stângă unde este Paul Pârvulescu. O combinație cu Latovlevic, Latovlevic are o viteză foarte bună, mingea iese, cred, până la urmă, da, într-adevăr, va fi aruncare de la margine pentru macedoneni. Mite Cicarski va arunca. Sunt ceva incidente în afara stadionului. Am auzit la un moment dat puternic strigându-se România, România, însă suporterii Stelei nu au ajuns încă pe stadion. Acum o pasă foarte bună pe contraatac. Urca Costoicov în centru careului. Vine Gardoș, fizic, reușește să câștige acest duel. Impecabil Gardoș. Era o situație importantă, pătrunderea spaniolului Jorge Jimenez. Da, foarte puternici steliștii. S-a scris foarte mult, s-a vorbit despre acest lucru cu antrenor german, cu preparator german, cu 5 kg puse de la Toblevici. Vedem ocazia Stelei. Nicușor Stanciu, o preluare în pica în largă și este deposedat de Taneschi, de Zlatko Taneschi. Foarte bine a jucat fără minge la această fază Federico Pio Vacari, a tras adversarul lui Nicușor Stanciu și acum o fentă excelentă a lui Stanciu, pătrunde a lui Stanciu, șutul cu stângul însă lasă de dorit și va fi corner. A avut și puțin noroc Nicușor Stanciu, mingea atinsă de un macedonean și va fi corner din partea dreaptă unde se duce capitanul Bourceanu. Revedem faza, mingea atinsă de Taneschi. Se aude galeria Stelei undeva în parcul din spatele stadionului. Da, au promis răzbunare fanii lui Vardar, să sperăm că nu s-a întâmplat nimic deosebit în afara stadionului. Bourceanu. Sunt discuții acolo, Sucala e foarte puternic și în același timp inteligent la asemenea gen de faze. Goluri importante marcate de Lucas Sucala în tricoul Stelei de la venirea sa în urmă cu un an. Centrarea lui Bourceanu pe colțul scurt, mingea către Sucala, din nou corner, presiunea Stelei la poarta lui Igor Pavlovici, muntenegranul lui Vardar. Da, Luca Sucala, cum era Dorin Goian în anii trecuți, vine la colțul scurt și încearcă să rea spre poartă, așa a și reușit să marcheze în Supercupă. Încă o centrare! Reușesc fundașii celor de la Vardar să respingă, recuperează Nicușor Stanci, un spate pentru Iasmin Latovlevic. Latovlevic, excelent din nou lui Nicușor Stanciu. E liber pe partea stângă, poate pătrunde în careu, pasă pentru Pintili. Pintili vede și cartonașul galben, probabil, da. Consideră centralul Oleksandr Derdo din Ucraina, consideră că a fost intenție la Pintili. Pintili într-o formă senzațională în acest debut de sezon. Da, asta vreau să spun, cred că se supără un pic după ce ai spus că Adi Popa e omul începutului de sezon. Într-adevăr și Pintili cu evoluții foarte bune, cu 2 goluri extrem de spectaculoase marcate în primele 2 meciuri ale sezonului. Gheorghevski pierde însă prin planul în fața lui Aco Stoicov. Aco Stoicov pătrunde pe partea stângă, însă vine Sucala. Un jucător excelent în defensiva Stelei, la fel cum în acea perioadă a Stelei, numai cu 6-7 ani, era acel duet între Goian și Ghionea. Acum se pare că se sudează o defensivă foarte bună la Steaua cu acest Luca Sucala,
Să vedem dacă Gardoș va putea juca mai mult, dacă va pleca Chiricheș, este întrebarea momentului. Foarte bine combină, mult mai mult tupeu pentru Vardar Scopie față de partida Tur și un șut al lui Alexandru Petrovici duce mult pe lângă poarta lui Ciprian Dătărușanu. Un sârb pe teren acest Alexandru Petrovici, doi jucători din Muntenegru, Pavlovici și Relici. Relici și Pavlovici, de fapt, muntenegrenii cei mai buni jucători de pe teren în partida Tur. Ei au fost singurii care au mai mișcat, altfel, dacă Pavlovici nu apărea câteva minci, era vreo 5-6-0 era în Tur, era doar 3-0. Da, dominație totală din partea unei echipe venită cu mari speranțe la București, chiar dacă au ajuns cu autocarul după 15 ore de drum. Jucătorii lui Vardar au spus că vin la București pentru a obține un rezultat important. Important a fost rezultatul obținut însă de Steaua, care este extrem de aproape de o calificare mai departe. Se joacă pe bani mulți, deși suntem încă în tururile preliminare. Steaua se gândește, bineînțeles, la grupe și la cele 20 de milioane care vin automat de la UEFA. Pătrunderea lui Adi Popa are o viteză excelentă. A impresionat și pe cei de la Chelsea cu această viteză centrală a lui Gheorghevski pe jos. N-a găsit cea mai bună soluție Gheorghevski. Recuperarea vine însă din partea capitanului Bourceanu. Din nou Gheorghevski în poziție de centrare. Centrează Gheorghevski pe colțul lung, așteaptă și șutează Paul Pârvulescu. Am un șut peste poartă. E o șansă și pentru Paul Pârvulescu. Faptul că nu este Tănase în teren, primește Paul Pârvulescu șansa de a juca în poziția sa favorită de mijlocaș stânga. El a fost adus la Steaua ca fundaș, însă el la Gazmetan Meriaș a impresionat pe banda stângă, la mijlocul terenului, acolo unde putea să-și pună în valoare viteza. A dat, simțit foarte bine acolo, aici n-a mai avut șansa să joace, o face astăzi. Partida cu Astra este amânată, aceste condiții. Aceasta este ultima întâlnire oficială a Stelei înainte de turul cu Dinamo Tbilisi din turul 3 preliminar al Ligii Campionilor. O partidă mult mai dificilă, o partidă cu o echipă care investește bani și care are și câțiva străini de valoare. Da, cel mai important cu siguranță Sisco, fost jucător la Valencia și la Betis, e adevărat 32 de ani are spaniolul, însă într-o formă deosebită în Georgia. Sucala. Minge care iese în afara terenului, se încing un pic spiritele, însă nu în stadion, ci în afara lui, se aud suporterii macedoneni. Între timp au intrat și steliștii, sunt probabil vreo 30-40 de oameni într-una dintre peluzele stadionului, uriașului stadion pentru câți oameni avem acum în el. Da, un stadion în care s-au băgat foarte mult bani, un stadion pe care joacă și Naționala Macedoniei și, bineînțeles, Vardar, campioana Macedoniei, însă nu fotbalul este cel mai important sport aici, ci sporturile de contact și basketul foarte iubit în Macedonia. Fotbalul undeva pe locul 3, locul 4. Da, o participare senzațională a Naționalei de basket a Macedoniei la ultimul european, terminat pe locul 4, e adevărat, cu un american, Bo McCaleb, în prim plan, însă macedonenii încep încet încet să iubească din ce în ce mai mult basketul, un sport care în toate țările fost iugoslave este la mare modă. Pasă pentru Piovacari, cu capul mai departe, italianul este foarte puternic, dă drumul repede la minge, acolo este Adi Popa, pătrunderea lui Latovlevici. Este blocat și va fi aruncare de la margine pentru Steaua. 14 minute fără ocazii importante la cele două porți. Puțin mai tupeiși, dacă vreți, cei de la Vardar Scopie, însă Steaua stă foarte bine în teren. Steaua dirigează jocul, iată-l cu capitanul Alec Bourceanu în prim plan. Greșește pasa Bourceanul. O sete de contraatac pentru Vardar, dar excelent repară colegul său din linia mediană, Pintili. Acum balonul ajunge la Tătărușanu pentru Sucala. Sucala se uită, pasează pentru Adi Popa. Contact destul de dur, însă rămâne mingea la Steliș, la Tovlevici. Puneam de el cu 5 kg de masă musculară, cu acest preparator german care îi ajută foarte mult pe steliști. Ceva ce nu s-a mai văzut până acum în fotbalul românesc, la o echipă românească. Steaua București face performanță, aleargă, strânge puncte. O echipă care a muncit de fiecare dată pentru a ajunge în cupele europene, în grupe. Niciodată n-a intrat direct, a muncit din preliminari și tocmai de aceea este o echipă atât de iubită în România, cu cei mai mulți suporteri, fără niciun fel de problemă. Steaua București, Adi Popa a încercat să recupereze, au pus până la urmă, ating mingea
în tur. A fost 70-30% posesie în favoarea Stelei. Acum parcă încearcă să țină mai mult de minge cei de la Vardar. Dar Steaua își face jocul. Steaua așează bine mingea și își creează ocazii. Cel puțin stă în aceste 15 minute, stă în partea jumătate de teren a celor de la Vardar. Bourceanu pentru Pintili și acum Sucala se implică în joc și Nicușor Stanciu. Din nou Bourceanu. Piovacari, italianul trebuie să se adapteze la Steaua și acum dă o pasă foarte bună. Iată, Piovacari este cel care își agresează un adversar și primește un cartonaș galben. A dat o pasă bună, a știut să protejeze, însă, iată, Piovacari este al doilea stelist avertizat de arbitrul ucrainian Oleksandru Derdo. Da, și Pintili puțin mai devreme a văzut cartonașul galben. Primul meci, spuneam, pentru Federico Piovacari, contestat, lăudat de unii, contestat de alții, lăudat. N-a jucat foarte mult, vom vedea ce va face acest italian. Mie, ca o impresie, este acolo, atacă mingea, să vedem dacă își va regla și tirul Federico Piovacari. O intervenție destul de dură asupra... Da, Kostovski e la Kostovski, pământ. Da. A făcut semn Sucala că el nu l-a atins. Vom vedea acum. L-a atins. L-a luat. Steaua, o echipă care, iată, prin investițiile sale în fotbal a ajuns unde este. Cap de serie în tururile preliminare ale Champions League. Acum o centrare fără nicio problemă pentru Ciprian Tătărușanu. Despre el se spunea că ar putea să plece de la Steaua în această vară. Până la urmă, transferul Stelei a fost Raul Drusescu. Mai departe au fost doar vorbe. Urceanu pentru Adi Popa, Gheorghevski. Sucala. Da, steliștii încet încet au intrat tribună. Vorbim aici de suporteri. Sunt probabil vreo 100 la Skopje, pe un teren, să spunem, minat pentru ei, cel puțin din punct de vedere al mesajelor primite de la huliganii macedoneni. Au fost incidente în 2006 la sala polivalentă la un meci de handbal dintre Vardar și Steaua. Acolo suporterii steliști au capturat un steag al macedonenilor și de acolo această rivalitate deosebită. S-a vorbit foarte mult de faptul că Steaua are nevoie de un atacant. Rusescu a plecat, Adi Roce a plecat și el, iar Costea a fost dat afară fără prea multe explicații. Totuși s-a vorbit de Chițu, de Alibec, de Rivier, de Koulibaly, de Bokila, de Cheșeru. Acum apare și varianta cu Stefan Mayrhofer de la Köln, un uriaș de 2,02 m, de 31 de ani. Să vedem dacă acest jucător va veni la Steaua. Este nevoie de atacanți. Nicolic a dat gol în Supercupă, însă apoi în următoarele două partide s-a zbătut, însă nu a mai impresionat. Obligat poate Regecamp să-l titularizeze pe Piovacari în condițiile în care nu are foarte multe variante. N-am înțeles foarte bine chestia cu Mihai Costea, însă este decizia staffului Stelei și... Da, dacă ar fi să-l credem pe Angel Iordănescu, e vorba de o semnătură pe un anumit contract cu un impresar, însă lucrurile astea nu pot fi clarificate pentru totdeauna niciodată, probabil. Pasă bună a lui Latovlevici, care desface jocul în banda dreaptă. Adi Popa, mai departe, Pintili, îl găsește pe Bourceanu, pasa lui Bourceanu, traversează careul, Nicușor Stanciu încearcă să o țină în teren. Nicușor Stanciu știa foarte bine adversarul său direct că va încerca să îi dea mingea printre picioare și a blocat în out. Margine pentru Steaua. În teste încă Nicușor Stanciu cu Iancu, îi schimbă Regecamp, bagă când pe unul titular, când pe celălalt. Se vorbea chiar de o apariție a ambilor pe teren ca titulari în această partidă de la Skopje, însă până la urmă Regecamp își continuă maniera prudentă de a conduce spre victorie această echipă a Stelei. 3 victorii din 3 meciuri în acest debut de sezon. Este un debut perfect și un debut în care am văzut o echipă a Stelei extraordinar de bine pregătită fizic, lucru care se întâmplă de un an de când a venit Regecamp alături de preparatorul fizic german Tomi.
8 goluri date în 3 meciuri, nu este deloc puțin, în condiții în care nu prea corner, are... Corner, corner! No. No, ar fi vrut corner italianul Piovacari, lucru pe care l-am văzut și noi, însă, până la urmă, arbitrii din Ucraina au dat mingea macedonenilor 20 de minute fără nicio ocazie clară de gol. Lucru până la urmă bucurător, pentru că Steaua vine aici pentru a menaja acest 3-0, pentru a profita de acel 3-0 de la București și a merge mai departe fără emoții și fără accidentări într-un tur 3 preliminar absolut normal după valoarea echipelor. Adrian Pârvulescu pe partea dreaptă la această fază, în spatele lui Adi Popa, atacă Piovacari. Câteva minute bune, cei de la Vardar nu au reușit să mai treacă de jumătatea terenului. Iată Pârvulescu, pressingul său, minge scoasă în corner, de această dată fără probleme. Pârvulescu, Jolly Joker, în aceste prime 20 de minute, a venit și pe dreapta pentru a surprinde defensiva lui Vardar. Iată pe Borceanu, se grăbește, cere mingea cât mai repede. Se spune despre Borceanu că refuză să fie rezervă, refuză să se odihnească. El vrea tot timpul să joace și joacă foarte bine, de ratament. E suful echipei la mijlocul terenului. Execute pe scurt, o reluare. Și mingea revine la același Alex Borceanu. Încă o centrală în care o resping fundașii lui Vardar și șutul lui Adi Popa pe lângă. Piovacari era gata să oprească această minge într-o poziție mai mult decât clară. E adevărat că italianul a avut câteva ratări incredibile de la venirea sa la Steaua, împrumutat de la Sampdoria pentru acest sezon. Primește încredere de la Regecaf de fiecare dată când a fost întrebat de Piovacari. Regecaf a spus că are nevoie de adaptare, dar va fi un jucător important pentru noi. Vom vedea în ce măsură steliștii vor considera necesar să transfere încă un atacant după acel incident cu Mihai Costa și lăsarea sa în afara lotului. Gheorgheschi, omul cu golul, etapa trecută, o pasă pentru Tătărușan, înalță zmeul portarul Stelei. Se vorbește de foarte multe plecări și s-a vorbit foarte mult de foarte multe plecări ale steliștilor, de la Tovlevici, de Tănase, de Tătărușanu. Bineînțeles, de Chiricheș, uiți personajul principal în această telenovela verii, transferul de la Steaua, Chiricheș, cu declarații de dragoste pentru Roma în această dimineață. Pentru o agenție italiană, pentru un site italian, a spus că își dorește mult să ajungă într-un campionat puternic, iar Roma este o echipă cu adevărat puternică. Roma preluată de un investitor american cu multe investiții în tineri în ultimii ani, iar Chiricheș se încadrează în această categorie, un tânăr promițător cu evoluții foarte bune în sezonul trecut. Da, două goluri fantastice de neuitat ale lui Chiricheș, la doar 23 de ani. Iată o neatenție și atacul lui Costovski, deposedat de Pintini. Amintesc de Pintini când a venit la Steaua, cred că nu s-a întâmplat niciun jucător în istorie. A venit în cârge să semneze cu Steaua Pintini și s-a adaptat foarte bine în linia mediană de Borceanu. Pintini acum pentru Sucala, presat de Costovski. Pasă excelentă de via lui Piovacari pentru Nicușor Stanciu. Nicușor Stanciu, bătrâne care o să ne atent. Nicușor Stanciu, ce este deposedat, va fi out în favoarea Stelei. Foarte bun servant Piovacari. Ceva mai devreme a tras un adversar lui Nicușor Stanciu pentru a șuta la poartă. Acum o pasă cu pieptul elegantă. Stanciu, poziție de centrare. Stanciu driblează, continuă driblingul excelent. Stanciu, pătrunde care o Stanciu, centrează în fața porții. Gol! Federico Piovacari este primul gol la Steaua pentru italianul Piovacari. 1-0 pentru echipa lui Regecaf, minutul 24 la Skopje. Este descătușarea italianului Piovacari cu adversar pe el. Mingea se duce până la urmă în poartă și iată, Regecaf continuă să câștige. Câștigă încă un jucător. Felicitări că va câștiga și acest meci. Iată, se duce până la banca de rezerve și este felicitat de oamenii care au avut încredere în el. Regecaf în prima linie din acest punct de vedere. Spuneam de Piovacari, are meritul de a fi acolo mereu când e nevoie de el. Așa a marcat și astăzi. A fost acolo, într-adevăr, pasa excelentă a lui Nicușor Stanciu, însă efortul fantastic a luat fața fundașului Piovacari și marchează primul gol pentru Steaua. Aveți răbdare că va veni și primul, va veni și golul, spunea Regecaf. Iată că această Vardar cu Steaua, această partidă manșă secundă din turul 2 preliminar al Ligii Campionilor, Federico Piovacari marchează un gol frumos în poarta lui Igor Pavlovici. Numărul 2.
Rafa Nadal contra Lucia Arroia. Noi suntem competiție oricând. 25. Este o superstiție, practic, după plecarea numărului 24. Raul Rusescu, golgheterul echipei la Sevilla, a urmat acest împrumut al lui Pio Vaccari. Pintili, din nou foarte bun la recuperare, pasă pentru Adi Popa. Adi Popa în poziție de centrare, întârzie puțin. Adi Popa găsește o soluție cu pasă slabă însă pe jos. Nimic nu mai e simplu în fotbal, lucru care se vede. Campioana Kazahstanului a deja furnizat o surpriză uriașă, eliminând pe Bate Borisov ceva mai devreme, trimițând-o acasă, lăsând-o acasă din Europa. Bate Borisov, o echipă tare în ultimii ani. Nimic nu mai e simplu în fotbal. În 1985, Dinamo cădea aici la Skopje, era eliminată și, să nu uităm, Dinamo în acel an reușise să, doar cu câteva luni înainte, să joace semifinale de Cupa Campionilor. Și cu toate acestea, Vardar Skopje cu un Darko Pančev magistral a reușit să elimine pe Dinamo. Anul acela a dus Cupa Campionilor, campanie terminată cu Cupa Campionilor pentru Steaua București. O pasă la întâlnire pentru Nicușor Stanciu. A ieșit Igor Pavlovici și a reținut. Problema calificării nu se mai pune cu siguranță. Este 1-0 pentru Steaua aici pe stadionul Filip, al doilea din Skopje. Vardar condusă cu un gol marcat de Federico Pio Vaccari. Primului gol, primul meci ca titular, primul gol. Ce poate fi mai frumos pentru italianul adus de la Sampdoria? Da, eu zic că o dublă ar fi mai frumoasă. Haideți să vedem meciul în continuare. Minutul 26. Steaua conduce cu 1-0. Iată, trântit Adi Popa. Nu se dă însă lovitură liberă pentru că arbitrul ucrainean consideră că Steaua este în posesie și nu are rost să oprească jocul. E o manieră bună de a conduce un joc. Pio Vaccari joacă 1-1. Pio Vaccari însă este blocat prin fault. Oricum, lovitură liberă, intrare tare a lui Bojović. A așteptat un pic cam mult Pio Vaccari. Pasa pentru Nicușor Stanciu nu a venit. Servantul de la golul lui Pio Vaccari, acum la Toplivici în bandă stângă, caută o variantă. Omul cu supercentrările în ultimul timp, Iasmin la Toplivici. Acum o minge partea dreaptă pentru Gheorgheschi. Adi Popa. Adi Popa o centrare, însă respinge de acolo capitanul Radenko Bojović. Recuperează Steaua. Steaua care aleargă după a șaptea calificare în Liga Campionilor. Mai este drum lung, spuneam, este prima campioană care este obligată să joace 3 tururi preliminare. Adi Popa acum undeva în careu la 16 metri, 1-1. Adi Popa șutează! Șutul său este blocat, tot el este cel care recuperează. Incredibil cât poate să alerge acest jucător venit de la Uniunea Urziceni. Tot timpul se spune despre jucătorii în România că au nevoie de adaptare. Acest Adi Popa n-a avut nevoie de adaptare, a intrat excelent în joc. Replica este de scurtă durată a celor de la Vardar, de posedat Petrov. Bourceanu încearcă să găsească soluția. Din nou Adi Popa. De la Lăcătuș n-a mai avut Steaua o extremă ca la Adi Popa și numărul său nu e întâmplător pe tricou. 77, o minge deviată ca la biliard, ajunge până la urmă la Bourceanu. Șutul său respins. Stanciu șutează și el. Iată, Steaua ia cu asediu poarta macedonenilor. Steaua conduce cu 1-0 și continuă să-și facă jocul. Iată, salariul de 10.000 de euro pe lună s-a dovedit a fi o disciplină folositoare la Steaua. Antrenor Neamț, preparator fizic Neamț, 5 kg de mușchi în plus la Tovlevici, forma lui Rusescu. Reîntoarcerea pe pământ a lui Tănase și explozia tip Lăcătușe a lui Adi Popa, pe care am văzut-o ceva mai devreme. Toate au făcut din Steaua echipa momentului în România și echipa care poate să ajungă în grupele Champions League. Pio Vaccari n-a fost, iată, Pio Vaccari nu a fost offside, minge care ajunge aproape de Pârvulescu. Ce a încercat italianul, primește aplauze chiar și de la suporterii macedoneni pentru acea foarfecă. S-a așezat perfect pentru foarfecă Federico Pio Vaccari. A fost foarte aproape de a marca golul 2 în acest minut 29. Super formă arată Federico Pio Vaccari, criticat pe nedrept pentru că demonstrează astăzi că e fotbalist. Trebuie să fim cinstiți, nici adversarul nu poate fi de calibru, însă din nou recuperarea steliștilor.
Giovacari, mai departe, pentru Stanciu. Stanciu l-așteaptă pe Bourceanu, urcă în banda stângă și primește Pârvulescu. Pârvulescu, omul cu șutul puternic, pasează pentru Latovlevici, mai departe, Pârvulescu a primit această minge pentru Gheorghevski! Macedoneanul la un pas de a marca la el acasă. Omul cu golul etapa trecută cu Ceahlăul a primit un tricou în glumă de la Piovacari, pentru că marchează destul de rar. Gheorghevski, iată-l astăzi aproape de a marca un nou gol pentru Steaua. Pintilie aproape de recuperare. Adipopa aleargă, ajută și Paul Pârvulescu, rămas pe partea dreaptă, nu? Era Nicușor Stanciu, îmi cer scuze, recuperează, schimbă partea cei de la Vardar, undeva în bandă dreaptă, la Jimenez. Pasă la întâlnire pentru Iovan Kostovski, însă recuperează acum Alexandru Petrovici pentru Alexandru Temelkov. Temelkov, Jimenez așteaptă în bandă dreaptă, la Tovrici se retrage, nu se lasă păcălit, stă foarte de pe picioare, centrare și lăptură de la colțul terenului. Eveniment la Vardar, lăptură de la colțul terenului în tur, a fost una singură pe o greșeală a lui Gheorghevski. Da, se duce în colțul terenului, se execută această lovitură Alexandru Petrovici, adus din Serbia, direct titular. A intrat în echipa lui Vardar, minge respinsă de Latovlevici și aruncare de la margine pentru Vardar. Se face văzut acolo Acostoicov, însă nu sunt soluții pentru că Steaua știe să blocheze. Kostovski, omul trimis acasă în Macedonia de Bogdan Stancu, pentru că el era titular la Orduspor până la venirea lui Bogdan Stancu. Minge respinsă din nou un corner de steliști, posibilitate pentru urcarea în careu a uriașului Radenko Vojovic. Da, se mai relaxează puțin steliștii, pentru că aceste 30 de minute au stat permanent în terenul celor de la Vardar Skopje. Minutul 32, 1-0 pentru Steaua, 4-0 scor general după și după manșa tur. Iată la cupe Nicușor Stan. Foarte urâtă intrare, ar putea primi un cartonaș mai grav decât cel galben, nu primește însă nimic. La această fază, o intrare foarte, foarte urâtă a lui Cigarski. Cigarski l-a lovit puternic pe Stanciu. Tătărușan pentru Lucas Sucala. Blocat polonezul, muncește foarte mult Kostovski, 22 de goluri în sezonul trecut în campionatul Macedoniei. S-a vorbit de interesul lui Dinamo pentru acest atacant, care își dorea în România un salariu de 8.000 de euro, în condițiile actuale un salariu mare, cel puțin la Dinamo e un salariu inacceptabil, plafonul stabilit fiind de 4 ori mai mic. Adea pe Pârvulescu, aproape de recuperare, aleargă frumos efortul lui Paul Pârvulescu, însă recuperează cei de la Vardar, iuțesc jocul. Radenko Bojovic, capitanul celor de la Vardar, cum Florin Gardoș pentru Sucala, în stânga pentru Latovlevici. Latovlevici combină pe metru pătrat să steliștii cu Bourceanu, din prima pentru Nicușor Stanciu, omul cu golul, cu pasa la golul lui Piovacari. Excelent pe dreapta la Gheorghevski și pleacă motoreta Adipopa. Vedem, urmărim această acțiune a macedoneanului Gheorghevski. Pasă între, nici la Piovacari, nici la Bourceanu, însă frumos efortul macedoneanului cu pașaport australian, născut în Australia, fundașul dreapta al Stelei. Vorbind de Steaua, s-a respectat pe sine și și-a respectat suporterii întotdeauna, nu s-a făcut de rușine niciodată în Europa. Tot timpul a pierdut cu echipe ori super în formă, ori cu nume mari. Vorbim de Monaco, 93, de PSG, 97, de Panathinaikos, 98, sau de Rosenborg în 2005. În 2005, atunci chiar s-a bătut singură la Trondheim, cu Protasov pe bancă, acea partidă în care Mirel Rădoiș a dat gol. Și a dat autogol, a dat gol și a greșit la flagrant la un alt gol al celor de la Rosenborg. Vremuri apuse, acum Steaua
9, Steaua cu Tiopacari, pasă pentru Nicușor, dar Stanciu, dar nu reușește această minge să ajungă la jucătorul Stelei. Foarte multă energie în jocul lui Nicușor Stanciu, l-am văzut din nou faultând, însă, deși a fost un fault, ce spun că e de bine, arată că este pe teren, arată că e prezent în acțiunile Stelei, fie că acestea sunt ofensive sau defensive. Se luptă Kostovski, prelungește această minge, însă îi știe foarte bine Gheorghevski și citește și de această dată pe macedoneni. Stanciu pasă printre picioarele unui adversar, acolo este Pârvulescu pe contraatac, vine la Tovlevici foarte bine, Pârvulescu driblează, însă este oprit excelent de Radenko Bojović, care declanșează contraatacul lui Vardar. A greșit o secundă, a așteptat și a greșit, vedem replica contra celor de la Vardar, este acolo Ciprian Tătărușanu. Experiență foarte mare pentru portarul Stelei. Dar cine n-a văzut până acum meciul, asta e cea mai importantă ocazie a lui Vardar. Și este doar minutul 35, o notate pentru adversara Stelei. Dubla manșă, nu mă refer la meciul de aici. Adi Popa, spus puțin mai devreme că a venit de la Urziceni, nu, a venit de la Chiajna cu siguranță și a intrat foarte bine în jocul Stelei. Adi Popa, o extremă cu explozie. Iată-l pe Nicușor Stanciu. Foarte bun acest Nicușor Stanciu în debutul de meci. Nicușor Stanciu, bătrâne careu. Nicușor Stanciu, bară! Nicușor Stanciu! Și rămâne 1-0. Ce ocazie fantastică are Steaua în acest minut 36. A vrut să fie erou Nicușor Stanciu, a vrut să fie spectaculos, a vrut să demonstreze că această echipă joacă și spectaculos. A fost doar bară până la urmă. Pătrundere însă excepțională a lui Stanciu, un jucător care acum un an dădea gol pe San Siro împotriva lui Inter în tricoul Vasluiului, are doar 20 de ani și o clauză de 20 de milioane de reziliere de la Steaua. Un jucător care poate evolua în spatele vârfului, dar poate evolua și pe stânga. La Vaslui juca și în locul lui Sârn Mărtean, însă pentru că nu prea avea șanse, a trecut în spatele vârfului. Astăzi face 35 de minute, cel puțin până acum fantastice, acest Nicușor Stanciu. Vedem o centrare periculoasă a lui Vardar. Duce mai des mingea spre careul Stelei. În această partidă de tur, în echipa lui Radenko Bojović. Minutul 37, 1-0 pentru Steaua, gol marcat de Federico Piovacari. Bară în minutul 36 al lui Nicușor Stanciu. Plus, să nu uităm de super forfeca lui Federico Piovacari din minutul 29. Spectacol și în această partidă, spectacol oferit de Steaua București. Iată pe Alexandru Petrovici, pentru Kostovski în stânga, la Kostoikov. Foarte bine vine acolo capitanul Bourceanu. Da, s-a dat margine. Bourceanu a lăsat mingea. Kostoikov, bună ideea, însă Jimenez a atins mingea de vreo două ori în meciul ăsta până acum. Ce bine închide la Tovlevici. Foarte bine la Tovlevici, într-adevăr. Urcă din nou Adi Popa. Adi Popa continuă cu o pasă în spate pentru Bourceanu, are posibilitatea unui șut. Bourceanu fentează, continuă cu pasă pentru Piovacari. Piovacari, șutul său este prins însă de portarul Pavlovici. S-a înșurubat bine Piovacari, însă șutul său a fost pe direcția portarului. Dacă va continua așa Piovacari, Nicolici se va obișnui pe banca de rezerve să urmărească execuțiile lui Piovacari. Știe cu mingea, e un jucător foarte înalt, dar știe și cu mingea. Sucala, excelent, vine și respinge. Jocul lăsat să continue de arbitrul ucrainean. Pasă pe culoar pentru Adi Popa în dreapta. Continuă Gheorgheschi. Nu, e Pârvulescu care da, din nou a schimbat partea. Sunt motive pentru care Regecamp e considerat un maestru la Steaua. El reușește să schimbe foarte mult fața echipei pe parcursul meciului. Nicușor Stanciu este undeva în bandă, tot spuneam de banda stângă, pentru că evolua la... Din la nou, două călcâie în aceeași fază. Steaua face spectacol la Skopje. Stanciu. Stanciu lasă pentru Pintili. Pintili atacat și deposedat de această dată de Kostovski. Iată unde vine vârful macedonean. Simte că nu poate sta departe de jocul echipei și încearcă să se implice și el puțin. Bourceanu, Stanciu, Pintili și acum Adi Popa. Adi Popa
pasa peste Adi Popa, nu a ajuns la această minge de Scipio Vacari, a fost la un pas de a o devia. A avut și ghinion Adi Popa că nu a ajuns spre el. Offside, corect, corect, suntem exact pe linie și vedem pe Iovan Costolski în poziția afară din joc, așa l-a văzut și Tușierul. O minge care va fi repusă de Sucala. Minutul 39, intrăm în minutul 40, o primă repriză foarte bună. Nicușor Stanciu, acum Sucala, în dreapta așteaptă Gheorgheschi, urcă în dreapta Bârbulescu, a rămas în bandă dreaptă. La acest atac pierd steliștii, însă foarte insistent Bârbulescu. Da, simte șansa pe care o dă Reghecam și trebuie să muncească foarte mult pentru a demonstra că mai poate intra ca titular în următoarele partide. Pentru Steaua urmează deplasarea europeană de la Tbilisi. O intrare dură, s-au lovit Costovski și Sucala. Da, ziceam de Bârbulescu, un jucător foarte conștiincios, foarte cu minte, fără probleme în afara terenului. Tocmai de aceea și merită șansa de a juca. Vedem duelul, s-au lovit destul de tare, cap în cap cei doi jucători. Au nevoie de îngrijiri medicale. Iată-l pe Federico Piovacari, omul cu golul și cu foarfeca, omul spectacol, dacă vreți, din prima repriză. Pauză și de apă, pentru că, totuși, spuneam că astăzi a fost super cald, totuși la această oră e destul de călduț la Skopje. Efortul foarte mare, s-a alergat foarte mult timp de 40 de minute și... E nevoie de apă. Vedem stadion foarte frumos. Da, undeva în acea peluză unde se află tabela sunt și suporterii veniți de la București. Aceștia sunt însă macedonenii. Steaua s-a calificat de 6 ori în ligă doar după tururi preliminare. A strâns puncte pentru a fi cap de serie și a fost obligată să muncească de fiecare dată pentru glorie. Sunt lucruri care țin de ADN-ul acestei echipe, o echipă care a arătat întotdeauna forță de a se califica în tururi preliminare, fie că adversarii s-au numit Vardar Skopje sau Galatasaray, lucrul ăsta n-a contat, Steaua a mers mai departe. Mai este o chestiune, dacă vrei, Steaua este printre puținele echipe sau singura care a și investit în fotbal, nu doar a vândut și a încercat să facă afaceri, 1,8 milioane pentru Tănase, 1,4 milioane Costea, 1 milion Kipciu, 600 de mii Chiricheș, bani foarte mulți pentru România. Da, lucru care se vede, e răsplătită Steaua. Steaua ajunge în momentul ăsta în poziția în care este de cap de serie și ajunge să joace ca echipe ca Vardar, cu echipe ca Vardar, pentru că altfel probabil că ai fi dat peste un, să spunem, Maccabi sau Dinamo Zagreb chiar de acum și n-ar fi fost la fel de ușor. Urmează Dinamo Tbilisi, o echipă antrenată de Dușan Ucrin Junior, o echipă ceva mai complicată decât Vardar, însă o echipă care poate fi eliminată de Steaua cu siguranță. Și trebuie să fie eliminată, pentru că ăsta trebuie să fie obiectivul Stelei, grupele, cel puțin grupele Ligii Campionilor, în condițiile în care în campionat, cel puțin sezonul trecut, a arătat că nu a avut adversari. Are forță, are determinare, are valoare, dacă reușește să și păstreze jucătorii, poate să facă o figură frumoasă în Europa în acest sezon. Vedem o centrare, este acolo Gheorgheschi pentru Adi Popa, se cere un hands, însă centralul lasă jocul să continue. Îl avem pe Pintini, urcă Piovacari în dreapta pentru Adi Popa. Adi Popa în stânga, este Nicușor Stanciu, aleargă Nicușor Stanciu, omul cu bara puțin mai devreme, aleargă Nicușor Stanciu și prinde această minge. Foarte frumos efortul jucătorului, fostului jucător de la Vaslui, o centrală la întâlnire cu Piovacari, mult prea înaltă centrarea, frumoasă intenție. Da, nu și-a făcut suflu acolo Stanciu pentru o centrare mai precisă, dar rămâne contraatacul foarte bun al Stelei. Încă 2 minute până la finalul acestei reprize și galben pentru Sucala, se trântește Costovski. Nu știu dacă de această dată a fost chiar atât de rău lovit, însă Costovski e cu siguranță pericolul numărul 1 pentru poarta lui Tătărușanu și steliștii știu asta. Steaua e calificată și nu are nevoie de prea multe cardonașe galbene, are 3 până în acest moment. A luat Piovacari, a luat Pintili, a luat și Sucala. Chiar nu e nevoie, conduce cu 4-0 în dublă manșă. Trebuie să joace curat și să nu mai strângă cartonașe galbene care vor conta mai departe. Da, Europa ne-am întors. Ăsta e sloganul. Slogan care Steaua este obligată să meargă mai departe. Sunt
diferențe evidente între Steaua și Vardar. Diferențe care se văd atât în joc cât și pe tabelă. 4-0 la general pentru campionii României în acest moment. Dacă la Steaua revine și Kipciu și reușește Steaua să mai aducă un atacant sau îl iartă pe Mihai Costea, și nu cred că se mai întâmplă acest lucru, Steaua poate deveni într-adevăr foarte puternică. Excelent deschis atacul în partea stângă, urcă Adi Popa în partea dreaptă, dublează la Toblevici. Vedem atacul lui Paul Pârvulescu. Iată-l pe Nicușor Stanciu, Pârvulescu la marginea careului 16 metri, Pârvulescu șutează în blocaj. A legat foarte mult Paul Pârvulescu când păstrează. Nou Stanciu cu recuperarea, face o partidă bună. Cerca Pârvulescu să se implice în această fază, însă este pericol pentru defensiva stelistă. Nu pot să spun poarta lui Tătărușanu, pentru că mingea încă n-a ajuns periculos pe spațiul porții lui Tătărușanu. S-au regrupat excelent steliștii. Nicio șansă pentru Vardar. A întârziat Jimenez, spaniolul, a stat prea mult, a avut o șansă la un moment dat, era singur pe partea dreaptă, a întârziat, iar defensiva Stelei s-a repliat, s-au așezat foarte bine jucătorii în defensivă. Singurul jucător avansat în acest moment este Adi Popa, până și Piobacar este undeva în careul. E nevoie de forța sa la această lovitură liberă a macedonilor. Practic suntem în ultima fază acestei prime reprize. Minge respinsă de la Toblevici. Cicarski aruncă, Piovacari respinge. Iată de ce era acolo. Știa de ce. Bine, pasează Bourceanu pentru Piovacari. Piovacari are varianta Adi Popa. Sunt doar ei doi pentru acest atac. Piovacari pasează. Nu știm pentru cine, el ar putea să ne dumirească. A pasat foarte slab italianul, deși avea soluții destul de bune. O trecere spectaculoasă de această dată a lui Petrov. Pasează în banda dreaptă Petrov, centrarea este pentru Kostovski, gol! Scăpat o singură dată Kostovski, iată ce înseamnă un atacant de valoare. Foarte frumos plasat balonul trimis de Jovan Kostovski. Centrarea bună a lui Jimenez și finalizarea lui Kostovski. Gol luat de Steaua în ultimele secunde ale primei reprize. Rezultatul însă e în continuare mulțumitor la general. Acele două vârfuri au lucrat la această fază, cum și la Steaua, Nicușor Stanciu și Piovacari. Aici Filip Petrov și Kostovski. Kostovski, 1-1. Cel mai important jucător, primit o lovitură de cap foarte, foarte bună. Vedem cât de bine plasează. Da, e o greșeală a lui Sucala, pentru că nu avea de ce să fie Kostovski în duel 1-1 la o fază de asemenea gen cu Gheorghevski. Plasamentul lui Sucala l-a înșelat acolo pe Gheorghevski. Acostoikov pasă pentru Kostovski, însă acolo Gardoș închide foarte bine culoarul și Steaua scapă de acest contraatac. Suntem deja în minutul 48, iar arbitrul ucrainean Derdo fluieră în sfârșit finalul primei reprize. O repriză dominată clar de Steaua, însă până la urmă Vardar a reușit să egaleze. Ne revedem.